ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi vorbim despre de ce nu pleacă persoanele care sunt în relații toxice. De foarte multe ori am auzit acest lucru. Este vina ei că nu pleacă, este vina lui că suportă, este vina cuiva că altcineva abuzează. Mai precis, vina victimei. E bine, este oarecum un trend nou acest lucru, pentru că dacă ani de zile s-a arătat cu degetul, el este abuzatorul, ea este abuzatoarea și conform Bibliei aruncăm cu pietre, s-a întors roata, ca să spun așa, în ultimii ani și mai nou este victima vinovată. Mai mult decât atât, s-a și implementat această idee a vinovăției. Este vina ei că rămâne. Ei bine, victimele spun că nu pot să plece. Și a fost intens cercetat acest lucru, pentru că plecând de la ideea de liber arbitru, că toată lumea poate să decide pentru sine ce vrea să facă, să nu poată să plece în absența legatului, constrângerii fizice, a fost pusă sub semnul întrebării. S-a pus problema victimizării. Victima face pe victima. Ar trebui să plece, dar nu vrea să plece, ca atare merită ce îi se întâmplă. Ca de obicei, așa cum v-am obișnuit deja, este vorba despre echilibru în ceea ce privește realitatea. Nu, victima nu este vinovată că îi se aduce un abuz. Victima nu este vinovată că nu pleacă și că nu rupe acest abuz. Pentru că abuzul nu-l face nicio persoană normală. Nici o persoană matură emoțional, echilibrată psihic și emoțional nu face abuz. Nici o persoană echilibrată nu simte plăcere din a chinui pe un alt om, din a-l face preș, supus, sclav sau mai știu eu ce alte cuvinte ar mai exista prin minte. Nu, victima nu este vinovată că nu pleacă pentru că nu poate să plece. Abuzul psihic, abuzul emoțional presupune constrângere, presupune anularea posibilității de a pleca. Spre deosebire de abuzul fizic, în care dacă mănânci bătaie poți fizic să pleci de acolo, deși și în această situație, atunci când are loc bătaia, nu presupune posibilitatea plecării, pentru că astfel reușește și se întâmplă acest lucru. În abuzul psihic și abuzul emoțional, lucrurile sunt și mai complicate. Abuzul psihic și emoțional sau emoțional nu presupune o intervenție bruscă, dură, ca să poți să zici, ok, eu nu vreau asta. Sau, eu nu accept asta. Abuzul psihic și emoțional se implementează în timp. Ele se implementează într-un mod insidios, pe ascuns. Încep cu replici acide, glume, ironii, sarcasm, denigrare, o umilire, dar foarte suavă, greu sesizabilă. Se simte disconfortul, dar nu înțelege victima exact ce se întâmplă, nu sesizează că este un abuz care începe și se manifestă. În foarte multe familii, în foarte multe cupluri, în foarte multe relații de muncă, este acel coleg sau acea relație care are tot
timpul ceva de criticat, tot timpul ceva ce nu-i convine, tot timpul vrea ceva în plus, tot timpul vrea mai mult, tot timpul găsește o glumă proastă să o spună pe seama cuiva, respectiv a victimei, iar dacă victima reacționează, îi aduce vinovăție, culpă, spunându-i că nu știe de glumă sau nu este de gașcă. În mod instinctual, victima încearcă să fie de gașcă, să fie de treabă, să țină la glume și să tolereze astfel de replici, comportamente, acuze, insinuări, bârfe. Încearcă să facă față lor prin politețe, prin toleranță, prin răbdare, poate chiar prin empatie, gândindu-se că este ceva în neregulă cu omul care face chestia asta și ca atare hai să-l înțelegem. Că a avut o zi proastă, că are o relație defectuoasă, că așa e el mai răutăcios. Repet, el sau ea, pentru că este valabil pentru ambele sexe. Sunt și femei care sunt extrem de abuzive, mult mai abuzive decât bărbații. Dar va fi un topic pentru o ediție ulterioară acest lucru. Până atunci vom folosi generic el abuzatorul. Pentru că și în literatura de specialitate se folosește la nivel generic, explicit, dar este valabil pentru ambele sexe în mod egal. Cum spuneam, persoana victimă nu creditează aceste comportamente de la început ca fiind abuzive, ci, conform empatiei, când cineva te acuză de ceva, primul lucru pe care îl faci în mod instinctual este să te întrebi, oare are dreptate? Este primul pas în care abuzul începe și lucrează. Lucrează în interiorul persoanei, la a scădea stima de sine, la compromite gândurile, la a anula valorile și principiile de viață. Persoanele abuzatoare inclusiv aplică metoda în care atunci când îi spui asta nu este o relație normală, asta nu este comportament normal, zice, nu știi tu ce e normal. Uite-te în jurul tău, toată lumea așa, toată societatea este așa, tu ești în neregulă, că ai un principiu expirat. Ceea ce spui tu nu există, ceea ce spui tu nu se întâmplă, ceea ce spun eu este adevărat. Cum gândesc eu este bine. Cum gândesc eu, tu trebuie să o accepti că este vina ta și este adevărat. Tu ești greșit sau greșită. Astfel, posibilitatea negării, respingerii, a plecării din relația abuzivă se anulează. Încetul cu încetul, cu fiecare replică, cu fiecare răutate, cu fiecare umilință și denigrare, este anulată posibilitatea plecării. Ca atare, victima se trezește în postura în care este bombardată de acuze, critici, de anularea valorilor și principiilor și încercarea de înlocuire cu toxicitatea, persistent, consistent, în fiecare zi, de mai multe ori pe zi, pentru ani de zile, până când se simte captivă, iar anularea posibilității de a pleca este o realitate. Nu există. Unde să plec dacă toată lumea este așa? Unde să plec când îmi spune că răul pe care mi-l face este pentru binele meu? Unde să plec când eu sunt greșit? Ar fi o condamnare la moarte, la inexistență, la anulare dacă pleacă. Aici, în relația abuzivă, cel puțin îi se spune ce greșește.
Afară nu o să-i se mai spună. Îi se implementează perspectiva respingerii și anulării din partea societății ca atare. Unde ar putea să plece dacă societatea nu acceptă? Dacă societatea respinge, dacă este în sine greșit, unde să plece? Nu există nimic mai bun. Nu există nicio șansă. Ca atare, nu există posibilitatea să plece. Din această perspectivă a psihopatiei, a anulării sănătății și principiilor și valorilor sănătoase, victima se simte incapabilă să plece, se simte blocată și captivă într-un coșmar pe care nu-l înțelege și nu-l poate simți, trăi și aplica decât prin autoanulare. Păi dacă mă autoanulez, cum aș putea să am capacitatea de a pleca? Pentru că atunci când mă autoanulez, devin dependent. Altcineva îmi spune ce să fac, ce să simt, ce să gândesc, unde să plec, cum să plec. Cine mai îmi spune ce să simt și ce să gândesc? De ce altcineva ar fi mai bun? Și ce înseamnă mai bun? Pentru că relația toxică se face în numele iubirii, în numele binelui. Îți fac rău presupunând și spunând că este pentru binele tău. Deci cum să plec? Că aici ar trebui să-mi fie bine. Aici mi se vrea binele. Această capcană, această minciună a toxicității, a manipulării, a răului care se produce, chipurile, numele iubirii, anulează capacitatea persoanei de a vrea să plece. Instinctul de supraviețuire rămâne și victima vrea să plece. În momentul acela, psihopatul, persoana toxică care până atunci a spus îți fac rău pentru că te iubesc, îți fac rău pentru binele tău, în momentul în care simte și aude că victima vrea să plece, vrea să se rupă, vrea să schimbe, să se reîntoarcă la normalitate, îi spune că e vinovată. Tu îmi faci mie rău, tu, victimă, îmi faci mie, abuzator, rău. Vrei să schimbi? Vrei să anulezi? Cine ești tu să-mi schimbi mie gândurile? Eu așa am trăit toată viața, eu așa știu că trebuie. Cine ești tu să schimbi asta? Nu ți-e rușine să vrei asta? Ești vinovat sau vinovată că vrei să-mi faci rău? Vrei să mă schimbi? În această situație, persoana victimă se pune într-un dublu rol rău. Pe de o parte este abuzată, pe de altă parte nu este lăsată să plece. Este o constrângere, o captivitate greu de înțeles dacă nu ai trăit tipul acesta de relație. Este atât de profundă încât ajunge să se simtă vinovată că se gândește să plece. Este atât de profundă, de amestecată, încât trebuie să-i fie și rușine că s-a gândit vreodată să plece. Rușinea, vinovăția de faptul că vrea ceva sănătos, de faptul că în sine vrea să anuleze abuzul. De obicei, abuzul se întâmplă și este susținut cel mai puternic atunci când relațiile sunt foarte apropiate, când este un părinte versus un copil, când este un soț versus o soție, pentru că acele relații presupun profunzimea emoțiilor, presupun sentimente trainice, presupun încredere, vulnerabilitate, dezvăluire. Și atunci persoana abuzatoare acuză victima că rupe relația de încredere. Abuzatorul are încredere în victimă că nu va renunța
la a primi abuzul și se simte în pericol, ca atare, victima este vinovată că îi face un rău, că vrea să rupă abuzul, pentru că abuzatorul are confort din a abuza. Abuzatorul consideră că victima este obligată să suporte abuzul. Ca atare, victima se simte constrânsă să accepte abuzul, să-l ducă, se simte vinovată că nu este suficient de bună să ducă abuzul, că se simte vinovată că nu este suficient de bună să repare relația, pentru că abuzatorul îi spune că este vina ei pentru că relația nu merge. Și victima devine responsabilă pentru emoțiile abuzatorului, pentru că abuzatorul îi spune victimei că îl face să sufere. Când este un părinte versus un copil, copilul se simte neputincios în fața părintelui, iar părintele îl face să se simtă responsabil pentru felul în care se simte. Oameni buni, realitatea, sănătatea mentală, normalitatea psihică, niciodată copilul nu este vinovat de cum se simte părintele. Niciodată. Copilul este copil, părintele este părinte. Părintele este responsabil despre felul în care se simte. Niciodată copilul nu este responsabil de cum se simte părintele lui. Niciodată. Asta este singura realitate, nu există alta. Indiferent ce cuvinte se aduc pe lângă, indiferent ce tentative de manipulare de toate felurile, de la cele mai emoționante până la cele mai drastice, nu schimbă realitatea. Nu este vina victimei. Într-adevăr, singurul lucru pe care poate și trebuie să-l facă în mod obligatoriu este să rupă relația de abuz, este să plece. Este singura soluție pentru sănătate mentală. Altfel, persoana toxică se învârte într-un ciclu infinit între victimizare, persecuție, abuz de diferite tipuri și la diferite doze. Va oscila între mai ușurel cu drăguțul până la mai agresiv, cu violență, cu impunere, în funcție de tipul de personalitate. Poate să fie dramatic, cu o grămadă de teatru, sau poate să fie pervers, cum este narcisicul. Nu contează. Singura realitate este sănătatea. Este obligatoriu ca abuzul să fie oprit. Este obligatoriu ca manipularea să nu mai existe. Este singura șansă la sănătate mentală. Cât timp trăim în abuz, în manipulare, ne îmbolnăvim. Fie că se duce în corp, se descarcă tensiunea psihică și emoțională în corp, pe organele interne, care produc disfuncții, produc boli cronice, duce către anulare fizică, către moarte. Fie că se duce în zona mentală, atât de mare este discrepanța între ceea ce gândesc și ceea ce simt, încât ajung să nu mai gândesc bine, ajung să nebunesc. Fie mă persecut, fie mi-aplic pe mine toate criticile, toate pedepsele, tot sadismul care îl are abuzul. Nu se poate trăi sănătos. Nu există mulțumire.
Nu există liniște, împăcare. Nu există acea parte de relaxare care să lase naturalețea să-și facă drumul. Nu există acea parte de sănătate care înseamnă normalul. Normalul înseamnă sănătate, înseamnă flux, înseamnă armonie și echilibru. Minte, emoție, corp trebuie să fie în echilibru. Cât timp există abuz, nu există echilibru. Victima trebuie să plece, dar nu poate. Ca să poată realmente să plece, trebuie mai întâi să anuleze tot abuzul. Trebuie mai întâi să știe că acela este abuz, să învețe ce este corect și ce nu este corect. Trebuie să scape de vinovăția că a permis ca abuzul să existe. Trebuie să se reconstruiască pe sine într-un mod sănătos. Trebuie să aibă un scop în sine din a fi sănătoasă. Iar abia după aceea va avea posibilitatea să plece. După ce perspectiva de viitor va exista concretă, coerentă, pentru că abuzul psihic nu permite o perspectivă de viitor. Spune ești greșit, iar viitorul tău nu există. Viitorul tău depinde de mine. Persecuția, anularea sunt atât de puternice și de profunde încât victima efectiv nu vede că există un viitor. Victima ajunge să se teamă de viitor. Ajunge să se teamă de propria persoană. De asta nu poate să plece. Dar tocmai de aceea trebuie să plece. Este un proces lung pe care victima trebuie să-l parcurgă. Destul de dur și destul de dureros. Pentru ca să iasă din statutul de victimă, să iasă din colivie, din cușcă și să-și creeze o identitate și un drum. Iar apoi va pleca și nu există cale de întoarcere. Știu, acum vă gândiți la cazurile la care victima pleacă și se întoarce. Victima reușește și iese de acolo și abuzatorul se duce și o trage înapoi. Spune povești frumoase, o să mă schimb, o să fie altfel, nu o să mai fie nimic din tot ce a fost, o să fie doar bine. Și o convinge și se întoarce. Da, este real. Și se întâmplă pentru că victima are empatie și pentru că abuzatorul nu are empatie. Abuzatorul este disperat că îi pleacă jucăria și nu mai are pe cine să chinuie. Iar victima chiar își dorește să fie bine. Partea sănătoasă din victimă are nevoie să fie bine și se întoarce pentru a satisface nevoia de bine. Cu cât se întoarce mai mult, cu atât realizează mai mult abuzul. Cu atât realizează mai mult minciuna. Este foarte greu. Ieșirea din victimă, din rolul de victimă, este foarte dificilă. Pentru că abuzatorul are grijă să fie dificilă, pentru că interesul abuzatorului este să nu iasă de acolo și nu o va lăsa să iasă. Va face tot ce este în putință ca să nu o lase. Tocmai de aceea, victimei îi este foarte greu să plece. Și tocmai de aceea, în urma unui atât de puternic abuz, deseori, 90% din situații, victima ajunge să se comporte ca un abuzator cu celelalte persoane din viața sa și nu mai vrea să treacă prin asta niciodată. Pentru că, da, este o experiență pe viață și pe moarte.
O relație de abuz înseamnă moartea psihică și emoțională a victimei. Tocmai de aceea nu va mai vrea din nou. Va încerca să se auto-amorțească, să se disocieze de sine, de experiența prin care a trecut și nu va mai vrea nimic în viitor. Lucru care o face neputincioasă și care o face să stea. Dar nu e vina victimei. Paradoxal sau nu, acest duo, acest mecanism nu funcționează decât dacă victima acceptă să fie victimă. Abuzatorul de cele mai multe ori nu poate fi altceva decât abuzator. Repet, indiferent dacă este femeie sau bărbat. Când ajunge în rolul acesta nu mai poate fi nimic altceva. Ca atare, responsabilitatea păstrării acestei diade, acestui mecanism, acestui abuz, revine victimei, dar nu vinovăția. Pentru că până la urmă are dreptul să fie victimă dacă vrea. Dar mi-e greu să cred că o persoană care înțelege realmente ce se întâmplă și înțelege că există viață fără abuz și că e chiar mulțumitoare viața fără abuz, mi-e greu să cred că ar alege cu bună știință și cu deschidere emoțională să fie abuzată. Ca atare, avem responsabilitatea să le ajutăm pe aceste persoane să înțeleagă. Decizia de a sta sau de a pleca le aparține în totalitate. Dar până la decizie, trebuie mai întâi să înțeleagă ce se întâmplă. Pentru că niciodată nu putem lua decizii în necunoștință de cauză. E ca și cum am fi într-o tornadă care se învârte cu noi și toată lumea să ne acuze că nu ieșim din tornadă. Nu avem dreptul să acuzăm. Tot ce putem să facem este să ajutăm. Și sper că ediția de astăzi a ajutat pe cine vrea să audă și pe cine este într-o relație toxică, abuzivă, dar încă are capacitatea de a înțelege și de a-și construi propria viață prin propria alegere. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.